Salutare, prieteni! Astăzi vom face un penar pentru creioane. Pentru aceasta aveți nevoie de 6 foi colorate. Sau unele pot fi albe, așa ca la mine. Pentru început, punem foaia în două. Iată, voi începe cu așa o culoare. Punem foaia în două. Apoi îndoiem capetele până la mijloc, dintr-o parte și din cealaltă parte. Pe urmă vom face în așa mod. Iată, avem așa. Apoi, încă o dată, în așa mod. Deja figura este practic gata. Îndoim până la mijloc, dintr-o parte și din altă parte. O îndoim în două, așa. Și aici vom pune în buzunar o parte în alta. Iată. Așa s-a primit o figură. Explic încă o dată. Punem foaia în două. Apăsăm bine. Ducem colțurile de sus până la mijloc. Apăsăm, aducem partea de jos până la linia aceasta, și încă o dată aducem partea de jos până la linia aceasta, până la colțuri. Apoi vom duce părțile laterale spre mijloc. Dintr-o parte și din altă parte. Apăsăm bine fiecare îndoitură. Și punem în buzunar părțile. Iată. Așa. Una în alta. După ce confecționăm 6 figuri de acestea, vom uni penarul pentru creioane. Eu am avut grijă de mai înainte și deja am făcut pe toate 6. Le lipim, nu contează cu ce fel de clei. Iată, pungem. Și lipesc așa. Iată, două laturi se suprapun, așa. Avem grijă să coincide fiecare. Iată. Putem lipi puțin să se țină în buzunar bine. Iată așa. Le lipim totuși. Avem o parte.
clipim frumos să coincidem. Iată, am două părți. Putem folosi și în așa mod penar, dacă este lângă perete. Sau putem în așa mod să lipim. Avem grijă să se lipească bine. După ce se lipește bine, putem, iată aici, să ungem cu clei toate laturile. Și să lipim pe o bucată de carton. În așa mod, creioanele nu vor cădea. După ce am lipit, vom tăia ce avem în plus. În așa mod. Așa a ieșit penarul meu. Dacă ți-a plăcut ideea, pune like și te aștept și data viitoare. Pe curând!